Bună ziua și bine ați venit la Reporte de Teren. Ne aflăm astăzi în comuna Oțeleni. Aici vom analiza realizările și nerealizările actualului primar și vom descoperi cum a evoluat comuna în timp. Haideți să descoperim împreună. Domnule primar, îmi amintesc că în anul 2012 când am venit aici, drumurile din Oțeleni erau drumuri de piatră, erau drumuri de pământ. Astăzi vedem că aveți foarte multe drumuri asfaltate și în periplul nostru prin comună ne-am oprit aici la școala gimnazială Oțeleni. Aici îmi amintesc că era o sală de clasă într-un stadiu avansat de gradare, condiții nu erau. Din câte am discutat cu localnici din zonă, acum oprindu-ne la un magazin, sălile de clasă aveau încălzire cu sobă de aia de tablă și grupuri sanitare erau în fundul curții. Așa este, domn primar? Da. Cum arătau sălile de clasă? Deci, la preluarea mandatului de primar, într-adevăr, școala era într-o stare jalnică. A fost unul din primele obiective care am intenționat să-l aduc într-un stadiu de funcționare cât uși de cât în condiții omenești pentru copii. Școala se afla, practic, avea încălzire centrală când am preluat mandatul. Cu câțiva înainte a fost un proiect la nivel de inspectorat școlar județean, dar în afară de încălzire nu mai era absolut nimic. Sălile de clasă erau într-un stadiu de degradare undeva în proporție de 50-60%, poate chiar și mai deteriorate. Grupuri sanitare nu existau decât în curte. Primul lucru care l-am făcut a fost să înființez toalete în interiorul clădirii școlilor. Am modificat dintr-o sală de clasă care se afla la marginea clădirii școlii și am modificat-o, am făcut din acea sală de clasă toalete. Am modernizat în totalitate, în primul rând, grupurile sanitare. După care am început cu interiorul sălilor de clasă pentru a putea să-și desfășoare cât uși de cât în condiții normale, atât profesorii cât și elevii, orele de curs. Iar în ultima fază ne-am apucat de exterior. Garduri, fața de terenul de fotbal. Aici este o poveste mai lungă. Am alocat 180.000 de lei, adică 1.800.000 pentru implementarea acestui proiect. Iar doamna directoare și împreună cu vicele primar Ierescu Mihai nu au încercat să scoată acest proiect cu banii care erau, au preferat să ia de la satul Îndrești o sumă chiar consistentă, în jur de 200.000, adică 2 miliarde, din banii unui obiectiv strategic care intenționam, dispensarul Îndrești, pentru care acolo am să vă arăt, a făcut un dispensar cu bani puțini și nici nu pare instituție. Domn primar, îmi amintesc că în anul 2012, când am ajuns aici în Oțeleni și am întrebat unde se afla primăria în momentul respectiv, pentru că bănuiesc că se aflau într-o lucrare de renovare, sediul de primărie se afla aici într-o sală de clasă. Da, cum ați găsit dumneavoastră sediul primăriei la preluarea mandatului aici la școala Oțeleni? Sincer, am fost foarte dezamăgit. În primul rând, toate birourile și toți funcționarii primăriei își desfășurau activitatea într-o sală de clasă. Practic, acea sală de clasă, în afară de faptul că era ca și încăpere foarte mică pentru a-și desfășura activitatea 5-6 funcționari publici, deci erau 6 birouri cu arhivă și cu toată documentația, vă dați seama, se lucra la eliberare de documente, era degradată, țin minte și acum, avea o dușumea din scândură, birourile erau puse stil vagon unul după altul. În momentul când intra o persoană în sala de clasă și călca pe dușumea, toate calculatoarele, toate birourile dansau și, în fine, a fost practic
prima problemă care am rezolvat-o, deoarece nu puteam să funcționăm ca și instituție la parametri normali din cauza sediului primăriei. Vă dați seama, nu aveam aparatură, calculatoare performante, erau toate vechi, practic nu funcționau aproape deloc, ci se desfășurau copii, eliberări de adeverințe și de aceea primul lucru a trebuit să mă axez pe finalizarea instituției primăriei, să o dotez cu toată aparatura. Iar ulterior am continuat cu sălile de clasă, începând de la dușumere, am schimbat, turnat fundații, pus parchet laminat, îndreptat pereți, tavane. Practic am luat tot de la zero, am achiziționat mobilier în fiecare sală de clasă, am de la cuiere până la, de la scaune până la cuiere pentru a agăța hainele și așa mai departe. Practic, dumneavoastră ați preluat în 2012 o primărie improvizată într-o sală de clasă. Exact. Și ați făcut un sediu de primărie la standarde europene. Exact. Ok, o să mergem și acolo să vedem exact cum arată primăria pe care ați făcut-o dumneavoastră în mandatul 2012-2016 și să ne povestiți puțin de exact de această investiție. Practic, primăria am finalizat-o într-o perioadă foarte scurtă, în 5 luni de zile am adus forțe și am reușit să ne și mutăm. Primar, văd aici în toată documentația tehnică a proiectelor pe care dumneavoastră l-ați realizat, am găsit aici o adresă, numărul 555 din 12.02.2016. Adresa aceasta a fost trimisă către Ministerul Dezvoltării Regionale și Administrației Publice. Văd aici că dumneavoastră ați depus proiect pentru construirea unei grădinițe cu 3 săli de clasă în satul Oțeleni, comuna Oțeleni, județul Iași, în cadrul Programului Național de Dezvoltare Local 2016, în valoare de 1.116.650 de lei cu TVA inclus. Da. Vreau să ne spuneți despre acest proiect care înțelegem că a fost continuat în perioada următoare. Acest proiect l-am depus în vederea construirii unei grădinițe cu 3 săli de clasă. Finanțare prinsă ca și obiectiv. A fost practic, trebuia construit acest obiectiv, grădinița, aici în curtea interioară a școlii, practic în locul clădirii școlare Spiru Haret. Dar, ținându-se cont de faptul că am avut posibilitatea să recuperăm un teren de la ADS, de la Agenția Domeniului Statului, un teren pe care se afla dispensarul veterinar. Am obținut finanțarea și am întârziat practic acest proiect pentru a putea să redobândim acel teren de la ADS. Am făcut toate demersurile într-un final când am plecat. Eu așteptam practic să preluăm acel teren de la ADS. Fapt întâmplat și să construim acea grădiniță cu 300 de clase pe acel teren, o să vă duc și la fața locului. Finanțarea am avut-o prinsă încă din acea perioadă, dar implementarea proiectului am întârziat-o pentru a putea recupera terenul și să facem construcția într-o zonă mult mai bine poziționată, în centrul comunei, învecinată cu dispensarul uman, la drumul județean, în apropiere de toate obiectivele practic utile unei grădinițe și totodată în afara școlii, unde vedeți că de multe ori copiii de grădiniță intră în contact cu copii mai mari de la școala gimnazială, nu este ok în pauze. De aceea grădinița tot timpul este mult mai bine poziționată într-o zonă retrasă de școlile 1-8 sau de elevii mai mari. Tot am ajuns în această zonă și am încheiat discuția cu drumul de interes local
care face legătura pe strada bisericii. Vă prezint practic și un proiect de suflet, acest pietonal care face legătura între centrul comunei și Biserica Romano-Catolică. Un proiect foarte plăcut și de o mare necesitate pentru bătrânii din sat. Vă rog să ne povestiți ce s-a întâmplat în centrul comunei Oțeleni, ce investiții ați realizat în acești ultimii ani. Vreau să încep cu un proverb. Prima imagine contează în absolut orice domeniu și în absolut orice fapt în sine. Adică, în momentul când o persoană străină apare într-o comună, primul lucru este centrul comunei, da? Centrul instituții, punctele strategice, infrastructura comunei, utilitățile comunei. Fapt care, la întocmirea planului de dezvoltare, a strategiei care v-am prezentat-o, am început cu, în ordinea cronologică, atât cu centrul comunei și cu obiectivele care necesitau o urgență pentru reabilitarea și modernizarea acestora, continuăm până la infrastructură. De aceea, la preluarea mandatului, un obiectiv strategic în centrul comunei era acest bloc cu două nivele, care practic era un obiectiv care era pericol public, iar acoperișul era din țiglă, era devastat, deteriorat în proporție de 70-80%. La cele mai mici intemperii, ploi, vânt, se desprindeau bucăți de țiglă de la înălțime. Spre norocul nostru nu a fost niciun incident, dar au fost cât pe ce să fie. A trecut la un vânt o bucată de țiglă prin fața unui copil, la un bătrân iarăși. Deci era un pericol și totodată era și o vedere care dezolantă, dezolantă a comunei, a centrului comun. De aceea am început cu pași ușori modernizarea acestui obiectiv, acestui bloc. Am schimbat în totalitate acoperișul, am refăcut fațada, inclusiv izolată termic, conic, am reabilitat la interior scările, curățenie totală. Într-o următoare etapă să trecem la reabilitarea interioară, la utilități publice, apă, canal. Și pentru a-l da în folosință, scopul acestui obiectiv este de a-l da în folosință cadrelor didactice, fiindcă practic noi urmărim să aducem cadre calificate, să putem crește potențialul în cadrul învățământului a elevilor, să avem cadre didactice bine pregătite, cadre didactice care să își desfășoare o activitate și să aibă cazare la nivel local, să nu necesite să facă navetă, să aibă absolut toate condițiile și să putem pune la dintr un cuvânt să-i atragă zona noastră să poată să stea, să-și desfășoare o activitate în cadrul învățământului la standarde înalte. La ora actuală, în proporție de 80%, sunt cadre suplimentare în cadrul școlii. Vă dați seama diferența unui cadru didactic de specialitate cu un cadru didactic suplimentar. Deci este total diferit și o reală problemă. O reală problemă care nu este numai la nivelul nostru local, probabil este și la nivel județean, național. De aceea noi trebuie să punem accentul pentru aducerea, captarea, atât în domeniul învățământului, cât și în domeniul sanitar. Să aducem medici, specialiști în toate domeniile și pentru a putea să-i racolăm, într-un cuvânt spus, să-i atragem, și să-i atragem în localitatea noastră. Trebuie să le oferim condiții. Trebuie să oferim condiții. Primele cerințe sunt locuința. Vă dați seama, având locuința, o locuință, condițiile, cum arată spațiile, exact, și pentru a putea să-i atrageți, care, pentru că, de ce nu, multe persoane evită să vină în zone rurale pentru că nu există condiții, nu există transport. Dar aici, exact, la Oțeleni, primăria, va crea și a creat condiții pentru a atrage specialiști și în comună. Și nu numai, încercăm, inclusiv clădirea dispensarului, am modernizat-o de la început, acum s-au prins fonduri județene și s-a reabilitat și exteriorul. Practic avem în toate domeniile de activitate, din punct de vedere al standardelor, ne-a
apropiem cât uși de cât. Spre exemplu, la școală avem condiții, apă, toalete, o clădire reabilitată. Am obținut fonduri guvernamentale pentru implementarea acestei grădinițe, o grădiniță care necesita construită la nivelul comunei, deoarece copiii de grădiniță își desfășurau orele de curs într-o clădire a parohiei romano-catolice. Plăteam chirie, bineînțeles, și utilitățile chiria. Școala am renovat-o cu pași mărunți, atât din surse proprii, cât și cu fonduri de la Consiliul Județean. Am avut proiect depus și la Ministerul Dezvoltării, PNDL, Program de Național Dezvoltare Rurală. Practic nu mi-a scăpat absolut nimic. Orice finanțare ieșea în spațiu public, ținând permanent legătura și cu consultanții, hop și noi cu depunere de documente pentru finanțări. Doar fiind un om dinamic și ținând o legătură strânsă, poți accesa și prinde aceste fonduri.